Tot mai multe zone de agrement și odihnă apar în satele Moldovei, iar atunci când la dezvoltarea lor pune umărul și Uniunea Europeană, lucrurile prind contur și mai frumos. Manas Yurt Village este un proiect de turism rural la Leordoaia, Călăraș, care a reușit să primească oaspeți într-un spațiu cultural moldo-cârgâz în mai puțin de un an. Pentru dezvoltarea proiectului, Larisa Ambrosi și partenera sa de afaceri din Kârgâzstan au accesat proiectul Pare 1+1 pentru susținerea afacerilor mici și mijlocii și crearea de locuri de muncă în zonele rurale. Ideea a venit spontan, eu venind cu pământul și cu o parte din bani care i-am câștigat peste hotare, lucrând în Irlanda, și s-au asociat și dumnealor care au venit aici și au văzut frumusețele naturii noastre. Și odată ce am început proiectul, am început să căutăm surse suplimentare de finanțare, de cofinanțare. Și în felul ăsta am aflat despre ODIM Pare 1+1. Am fost la cursuri, am obținut certificatul respectiv și după aia a urmat o perioadă mai îndelungată pentru mine ca să pregătesc, din considerent că nu am avut eu fizic timp să pregătesc proiectul. Manas Yurt Village înseamnă un complex de iurte în stil cârgâz, restaurantul care asigură alimentarea, casa bătrânească care reprezintă uniunea celor două culturi. Acesta a fost și scopul coproprietarilor din Kârgâzstan atunci când au decis să investească la Leordoaia. Была подана идея. Мы всегда открыты к любой помощи. Сюда мы постарались вложиться. Здесь мы тоже стараемся показать и свою гостеприимность, и молдавскую гостеприимность. То есть здесь мы соединяем двух культур. Pentru perioada imediat următoare, pe teritoriul complexului va fi ridicată și o sală de conferințe, iar planurile antreprenorilor sunt mari. Aici, în partea stângă, avem o terasă de 170 de metri, care sperăm în maximum o lună de zile deja să fie funcțională, plus 2 băi rusești, plus am început chiar ieri construcția unui grajd pentru cai.